unde nu se poate respira aerul și unde te neacă nisipul ridicat de vânturi în deșert și unde nu ia apă, dacă acolo este raiul, atunci să fie sănătos raiul, că nu mai tânjesc după el. Ați înțeles ce spun? Da. Lucrurile sunt foarte interesante. Nici nu trebuie să ne căznim foarte mult să vedem cum arată pământul făgăduinței. Nu. Ajunge să călătoriți în țările din Orientul Mijlociu sau Orientul Apropiat și să stați o săptămână și după aceea să veniți cu avionul pe aeroport la Otopeni și să prindeți o ploaie mocănească. Să vedeți cum ridicați brațele și strigați la Dumnezeu. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție. Da. Pentru că e o minunăție aici unde trăim. Dar să știți că ne-a fost creată o cultură neprielnică față de noi înșine ca neam. Și nu numai ne-a fost creată o cultură neprielnică în noi, ci și în opinia publică mondială. Sigur că da. Că atunci când vom fi zdrobiți, nimeni să nu plângă după noi. Pentru că suntem urâți de toate neamurile pământului. Dar românii noi, da, unde se aude de un român, își pun toți mâinile în cap, ca și când am fi ciumați. Iar noi suntem o populație de o frumusețe uluitoare. De o frumusețe uluitoare. Oameni foarte deștepți, oameni puternici, oameni harnici, oameni morali, oameni religioși, cetățeni frumoși. Da. Păi vă spunem, dați mie exemplu pe nu știu ce cămătar care face nu știu ce rele pe undeva. Nu-i normativ pentru neamul nostru. Nu-i normativ pentru neamul nostru. Noi suntem normativ pentru neamul nostru. Evlavioși, da. Credincioși și creaturii de valori. Sigur că da. Și cei care, chiar dacă suntem jefuiți, continuăm să fim bogați. Sigur că da. Da. Se fac presiuni mari acum. Într-adevăr, noi trecem prin furci caudine. Sigur că da. Că nimic nu se face măreț fără jertfă.